La boc? Da? Și... Și ăsta... Nu vrei să fii vedetă? De ce? Îți plac bomboanele? Ăla e fratele tău? Da. Ia chemă și pe ăla aici. Armando, ia vino! Ia vino! Sau să nu bu! Iar el luce. Cheamă-mă pe frac. Armando! Are pantaloni rupt, fraierul. În cur. Te la acasă. Ce pula mea se bagă Eu baba baba aia? prost. Prost te baba asta. Da. Te bagă și am cream. Ce să-i faci? Poate ăla cred că se pișă pe el. Să mur aici. Hai de aici, pe bancă. Hai că mă vin. Stai că vin. Uite, bă. Ce-i dă, bă? Să vedem când să-l bate pe ăla. Haide, bă, mamă. Mă. Ce-am fri, bă. Hai, mă, mai prost. Copii copaci MC. Auzi, mă? Care e cel mai mare? Tu? Câți ani ai? Mamă. 10 ani? Și tu cât ai? 4? 8 și tu 4? Am văzut bate? Și faci tu? Ce frate? Și nu-i faci voi. Acolo. Și ce vă bateți? Nu știți că nu-i frumos? Și vrei să fii vedetă? Apar la televizor? Hai Îți plac bomboanele? să... Îți plac bomboanele? Hai că spune niște întrebări. Știi ce e ăla gay? Ce? Bulangiu. Ce e ăla bulangiu? Ce e bulangiu? Îl putem pus. Cu cine? Uite, băieți? Ia acum, arată și mie cum. Nu, dar așa, fals. Auzi? Faceți și voi fals. Viu, te cac. Te case! Și de ce-l bați pe el? Îl vezi mai mic așa și vrei să-i dai? Ia bătăți-vă așa, la mișto. Uite că ăsta filmează și îl punem pe la televizor. Vrem să apărăm cu doi copii? Nu. Dar voi sunteți țigani? Ce? La mână. Ce? La mână. La mână? Să-mi la blocul de sus. În bloc sau într-o cabană? Da? La ce apartament? La Vă plac bomboanele? Nu. Nu? Și de ce ești așa mic la 8 ani? Asta e mai... Se la școala aia. Când o să te duci la școală? Să mă încantă. Mai am puțin. Tanta la urmă. Păi cum, ai 8 ani și nu ești la școală? Da, da. Da, acum am știu. Aveți tată? Mamă? Mamă? Da? Cum o cheamă pe mamă? Montana. Montana. Motana sau Montana? Montana. Cam acasă. Pe tatăl vostru? Ce vrei să scop? Și pe tatăl vostru cum? Motanul sau țiganul? Nu filmez. Nu, Hai, zi, nu filmez. Cum îl cheamă pe tatăl tău? Nu. Cum îl cheamă pe tatăl tău? Motanul sau țiganul? Oh, hai mă zi. Aoleu. Cum îl cheamă? Aurel? Aurel? Vlaicu, a? Și Niște proști. unde sunt acum pe dis? Handicapații. Da. Da? Vă las aici afară? Dai de gust. Ia, tu ai pantaloni rupi? Da.
îi moare nevasta. Ia unde? Ia. Ia de, ai jos pe tine? Nu. Ia. Ia pantaloni rupt. Ia arată nici cum ai pantaloni rupt. Hai mă acasă. Da, mă, mai stați, uite, pe mine mă cheamă și mie, salut. Pe mine Daniel. Vrei să fim prieteni? Pe mine nu am deloc. Pe mine Daniel. Pe mine nu am Cum te deloc. cheamă? Și pe mine mai Octavian. Pe mine Daniel. Mai Octavian. Mariu. Octavian. Mai sunt. Care e numele de familie? Hai mă zi. Că tu ești mai de treabă cu noi. Dar vrem și noi să fim prieteni cu voi. Vrei să fii prieteni și să-i cunoaștem mai bine. Nu vrei să fii prieteni? De ce? Uite, noi avem dulciuri și că ce, vrem să găsim niște copii, Mașa mai așa, Prietenoși. da? Și vrem să facem o emisiune cu ei și o să câștige Bani. bani și niște bomboane. Dar cum să nu să fie familie? Vin, că sunt prieteni. Că vrei să... Am uitat. Aurel. Aurel. Ce, da fotbal? Da, Înțeleg. La Rapid. da, rapid. Tu la ce? Ai jucat și fotbal? La ce echipă? Nu, la Steaua. La Steaua. Mhm. În ce an ești născut? Ce? În ce an ești născut? Ce gambără, ce să știu asta? Unde te-ai născut tu, la țară? La mine. Eu stau și la punte, stau și la faltă. Acasă, cam se face stârte. Da, mai stați, mă. Aducem o sticlă cu apă și venim înapoi. Dar cum vă cheamă pe voi, numele de familie? Nu ai cum să uiți numele de familie. Dar pe mama foarte cum o chema? Montana. Montana. Cum vă pot? Să stați, mă, uite, să mai stea fratele tău aici cu noi. Da, acum după ce vine, acum mai găsit. Da, haide, bă, Aurel. Aurel, ce nume de căcat? Țigane, nespălați băieții. Uite și tu bagă mâna în noi. Țigane nespălați. Ce țigane spălați sunt ăștia să-mi bag pula. Mă vază. Ăsta la 8 ani e 1 metru și o flec, mă. Ia uite că sunt eu pe lângă el. Îmi bag pula. Nu, ales un lucru. Cum ai găsit? Unde ai găsit? Acum. De unde-i? Miroase parfum. Hai, Ricardo! Hei! Ia-te-mă! Cine? Nu-mi place nimeni, bleacu. Ce frate aveți? Ce-i bun? Ce? Trăiesc în cucioabă ăștia. Bă, pula cum arată ăsta. Cum te cheamă? Ricardo. Cum? Ricardo! Ricardo. Cum? Ce poate mai mă filma? Lasă-mă, hai Că nici nu filmez. Cum te cheamă numele de familie? Ok. Câți ani